Salutare băieții! Suntem la Poligon Joița. O să avem un pic de treabă, deci vom monta acest Strike-On 1.4 de la Cymark pe o armă și vom face testele pe care vi le-am promis. Rămâneți alături de mine, să înceapă distracția. Așadar, hai să vedem ce avem în această husă și, bineînțeles, acest produs deja îl cunoașteți. Pam, pam. Ok, deci aceasta este Daniel Defense MK18. Folosesc pe ea un Red Dot M-Spec de la Cymark cu magnificator T3, adică mărește de 3 ori. Da? Da? Arma este în siguranță. Da? Am dat jos încărcătorul. Are încuietoarea de blocator de trăgaș pus, deci totul e în regulă. Deci, vom monta Strike-On VMP 1/4, da? Și vom da jos, bineînțeles, sistemul actual. Deci, arma este în siguranță, avem boltul în spate, da? Și blocatorul de trăgaci, bineînțeles, încă pus, da? Îl vedeți. Să ne apucăm să demontăm. Spacer. Spacer. Vom folosi șuruburile cele mai lungi pentru a monta cea mai mare înălțime, da? Deci toate cele 3 distanțiere, da? Ok? Ne uităm să vedem la ce cuplu vom strânge șuruburile, pentru că nu am apucat să mă uit. Deci, vom strânge, după ce ne-am uitat în manual, vom strânge cele 4 șuruburi de fixare la 1,7 Nm, da? Cele de aici prind cele 3 distanțiere, iar prinderea pe Picatinny se va face la 3,95, adică 4 Nm, da? Pentru a asigura o strângere fără risc de desfacere, da? Sistemul acesta este foarte precis, n-am văzut un defect, n-am văzut niciun defect de aliniere sau de uzinare. Toate piesele sunt construite ca niște Lego și intră una în alta, adică avem niște zone care fac funcția de bridă de recul, astfel încât cele 4 șuruburi de fixare au rolul doar de a ține acest pachet de distanțiere în loc. Da?
nici de cum de a prelua efortul axial, da? Ok. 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 Deci 1,7 Nm. Patru Newton metru. Ok. Ok. Vom împinge puțin în față să fie în contact cu șina Picatinny. Ok. Am folosit 4 Nm. Double check. And we are ready. Deci trebuie să avem o postură foarte ok. Pentru mine este ok așa, un pic mai sus. Și asta înseamnă ca pe vremea să fie cumva orizontală, să n-am capul înclinat, la asta mă refer, da? Și capul un pic mai sus, niciodată presat pe acest obrăzar, da? Se pare că totul e în regulă, da? Îmi place cum arată, îmi place cum se vede, da? Arma este, vă repet, arma este asigurată, încărcătorul scos, boltul în spate, blocatorul de pe trăgaci, da? Să facem 0. Primul foc la 50 de metri, da? Un încărcător. Deci mergem la 100, punem 3 cartușe și încercăm să facem un mic reglaj. Apoi vom face un grup.
Ok? Muniția este Scorpio 55 de grain FMJ. Focul 1 a fost sus, la vreo 6 cm, al doilea a fost cam 3 la dreapta oricum și primul a fost puțin în dreapta. Și ultimul am făcut o corecție și ultimul a fost în centru. Deci avem clicuri de 0,1 mm, 1 cm la 100 de metri, da? Această armă nu prea se face 0 la 100 de metri cu ea, este o armă, aș prefera să fac la 50, dar în scopul acestui material voi face la 100 de metri, da? Magnificația este 1 la 4, deci nici la capitolul magnificație nu stăm foarte bine pentru un grup bun la 100 de metri, pentru că nu vedem ținta foarte mic, dar în același timp această lunetă este proiectată să fie făcută, să fie folosită în vânătoare și utilizări dinamice, indiferent că sunt sportive, speciale sau de vânătoare, da? Hai să încercăm un grup la 100 de metri, da? Să vedem cum se comportă. Trei focuri. Vom ochii aici sus, da? În cercul de sus de aici.
Grupurile sunt ok. Pentru armă de tipul ăsta nu putem să ne așteptăm la precizie de 0,5 MOA, da? Au cam un MOA grupurile. Aici avem 3 focuri. 1, 2, 3. Aici avem 4 focuri, da? Cred că 1, 2, 3, 4. Eu sunt foarte mulțumit de acest rezultat. Deci vom mai încerca un grup 2, vom mai lua niște viteze, pentru că n-am încercat încă să măsurăm vitezele. Și apoi vom încerca niște trageri puțin mai dinamice, în sensul că vom angaja țintele de la distanță mică, adică în jur de 20 de metri, 15, 20, 25 de metri, mergând și de la stânga la dreapta câteva ținte, să vedem cum se comportă. Mă interesează care este achiziția țintei, cât de bună este prin această lunetă, da? Eu cred că va fi destul de ok pentru a fi folosită la, de exemplu, la vânătoare și la să zicem, tir dinamic, da? Orice sport dinamic, da? Pentru că este concepută pentru așa ceva, da? Nu este ca un red dot, o să fii un pic atenți, pentru că red dotul, de unde te uiți, poți să vezi punctul și acolo vei trage plus minus ceva, dar este o lunetă prismatică care se comportă plus minus aproximativ la fel ca un red dot, da? Avem reticolul în planul 2 focal, care permite compensări, variație, magnificație 1 la 4, deci ce n-ar putea să meargă, da? Și un câmp vizual destul de bun, da? Ok, arma este în siguranță. Pe 815. Șapte, nouă, trei. Hai să mai băgăm unul, chiar sunt curios. Avem deja 4, hai să facem 5-ele. Tragem de pe tripod, 100 de metri, ținta mare, magnificația 4 ori, da? Ok. Deci, o să începem câteva teste rapide la distanță mică, să vedem cum merge, da? Sunt convins că o să meargă foarte bine, ce v-am zis și mai devreme. Avem 4 ținte acolo, distanța este 20 de metri, cât o țintă, magnificația 1, safety on.
Testion. Două, trei, o să demontăm acum acest Strike-On VMP, da? De la Cymark. O să montăm M-Spec-ul, cum l-am avut până acum, da? Pentru că l-am folosit, adică l-am testat azi o oră jumate, acest produs va fi la reducere, va avea un discount. Deci, bineînțeles, garanție, starea lui este complet nouă, are aceleași beneficii ca un produs nou, da? Este un produs nou. Vă mulțumesc pentru atenție, vă rog like și subscribe dacă n-ați făcut-o deja și lăsați-mi un comentariu dacă v-a plăcut, dacă vreți ceva anume să discutăm sau să punem pe canal. Mersi mult, weekend plăcut!